Bună ziua, dragilor! Eu sunt Eli și vă invit să facem împreună pizza italiană cu blat subțire. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru blatul de pizza avem nevoie de 500 de grame de făină cu 13% proteină, 350 de ml de apă rece, 2 grame de drojdie proaspătă sau 1 gram de drojdie uscată, 12 ml de ulei vegetal și 12 grame de sare. Pentru topping voi folosi 300 de grame de mozzarella, 50 de grame de gorgonzola dulce, 100 de grame de șunculiță de Praga, 50 de grame de ciuperci, câteva măsline și 300 de grame de sos de roșii. Pentru a aromatiza sosul de roșii am folosit câteva frunze de busuioc verde și l-am îndulcit cu o jumătate de linguriță de zahăr. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Pentru început ne vom ocupa de aluat. Punem apa rece într-un bol, adăugăm drojdia proaspătă sau drojdie uscată și amestecăm bine. Din cantitatea totală de apă, rezervăm puțină pentru a dizolva sarea. Punem făina treptat și amestecăm cu o lingură de lemn. Este foarte important să folosim o făină cu concentrație mare de proteină pentru a-i da aluatului forță și elasticitate. După ce am pus toată făina, adăugăm și sarea dizolvată în apa rezervată. Frământăm aluatul puțin și lăsăm să se odihnească 10 minute. După această scurtă pauză o să vedeți că aluatul nu mai este atât de lipicios, este mult mai elastic și îl putem frământa mult mai bine. Acum adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până devine elastic, aproximativ 10 minute. Când am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom pune într-un bol uns cu ulei. Acoperim bolul cu folie de plastic și lăsăm aluatul la dospit pentru aproximativ 30 de minute. După 30 de minute, pudrăm masa de lucru cu puțină făină și împărțim aluatul. Eu l-am împărțit în 3 părți egale de câte 280 de grame fiecare. Dumneavoastră le puteți face mai mari sau mai mici, după preferință. După ce am împărțit aluatul, formăm 3 mingiuțe. Ungem 3 boluri cu ulei și punem biluțele de aluat în ele. Acoperim bolurile cu folie de plastic și lăsăm mingiuțele de aluat să crească până își dublează volumul, aproximativ 2 ore. După 2 ore punem bolurile la frigider pentru minim 24 de ore pentru a se dospi încet.
După 24 de ore, voi scoate 2 boluri de la frigider și le voi lăsa așa până vor ajunge la temperatura camerei, aproximativ 2 ore. Între timp voi pregăti toppingul pentru pizza. Peste sosul de roșii voi pune o jumătate de linguriță de zahăr și voi aromatiza sosul cu câteva frunze de busuioc verde. Dacă nu aveți busuioc verde, puteți să-l înlocuiți cu puțin busuioc uscat. Dacă folosiți un sos de roșii care nu conține ulei, acum puteți să adăugați o linguriță de ulei de măsline, pentru că va da pizzei un gust foarte plăcut. Într-o tigaie voi pune puțin ulei și un dinte de usturoi și voi căli puțin ciupercile doar pentru a le da puțină aromă. Asta este opțional, în pizzerii ciupercile se pun crude. După ce am călit puțin ciupercile, le presărăm cu puțină sare și le dăm deoparte. În momentul când aluatul a ajuns la temperatura camerei, pudrăm masa de lucru cu făină și întindem aluatul subțire, lăsând mărginile mai groase. Aluatul este foarte bun și se întinde foarte ușor cu palmele, nu trebuie să fii expert ca să reușești. Nu vă recomand să folosiți sucitorul pentru că distrugeți pizza. Este foarte important ca în momentul când coaceți pizza, cuptorul să fie preîncălzit cu 30 de minute înainte la potență maximă. Al meu are maxim 250 de grade Celsius. Nu trebuie să vă faceți probleme că se va arde pizza. În cuptoarele profesionale de la pizzerie, pizza se coace la 400 de grade. După ce am întins cu palmele pizza, încerc să-i dau jos surplusul de făină. Făina când se arde la cuptor va da un gust amar la pizza. Din acest motiv, în foarte multe pizzerii se folosește grișul fin când se întinde pizza. Așezăm pizza în tavă, eu am folosit tăvi de 30 de centimetri și dacă mai este nevoie o mai întindem încet. Deasupra punem sosul de roșii și îl întindem uniform. Vom da pizza la cuptorul preîncălzit la 250 de grade pentru aproximativ 4 minute. Primele 4 minute vom coace pizza în partea de jos a cuptorului. Pentru această pizza am folosit ca topping mozzarella, câteva măsline, ciupercuțe, șuncă de Praga și câteva roșii sherry. După aproximativ 4 minute, când pizza a prins puțină culoare, o vom scoate de la cuptor și vom pune foarte repede toppingul pregătit.
Pentru a-i da o culoare frumoasă la pizza, îi ungem mărginile cu puțin ulei, ajutându-ne de vârful degetelor. Punem din nou pizza la cuptor la 250 de grade Celsius pentru aproximativ 3 minute, dar de data aceasta o vom așeza la jumătatea cuptorului. Timpul de coacere diferă de la un cuptor la altul și este posibil ca la dumneavoastră să fie nevoie de mai puțin timp sau poate de mai mult. Prima pizza este gata, este puțin crocantă așa cum îmi place mie. Acum o voi tăia ca să vedeți cum arată și în interior. Cred că ați auzit cât de crocantă este. După cum vedeți, și la un cuptor normal putem să facem o pizza ca la pizzerie. Voi face și a doua pizza în același mod cum am făcut-o și pe prima. La această pizza voi pune decât sos de roșii, mozzarella și puțină gorgonzola. Am procedat la fel și cu a doua pizza. După ce am copt-o 4 minute, îi voi pune mozzarella și gorgonzola și o voi coace încă 3 minute. Cea de-a treia pizza o voi pregăti mâine. Acest tip de aluat îl puteți lăsa la frigider 48 de ore și veți obține cea mai bună pizza. A doua pizza a ieșit la fel de crocantă și de bună ca și prima, iar copiii mei sunt foarte nerăbdători să le mănânce. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să vă abonați la canalul meu, este gratis, și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă doresc multă sănătate și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!